Salutare tuturor, am găsit la un nou episod de pe acest canal. Eu sunt Alin și astăzi mi-a venit o idee mai specială. Știu că se vede, adică nu sunt sigur dacă se vede și pe filmare, dar dacă se văd niște dungi pe ecran, mi-a căzut telefonul și s-a spart și s-a dus puțin display-ul, dar merge chiar perfect. Și mi-a venit o idee foarte specială. Mi-am propus să luăm 5 mașini, adică 5 mașini la nimereală, 5 mașini la nimereală și să mergem, adică intrăm pe nu intrăm pe online, intrăm pe gen pe single player și mergem cu mașinile cu ce tracțiune au ele, adică dacă e BMW, Mercedes sau mașini de-astea cu tracțiune sparte, merge cu tracțiune spate și cum e Honda aceasta merge cu tracțiune față. Sper că ați înțeles. Nu luăm pe aceasta, intrăm la așa și acum am ochii închiși și unde se va opri mașina aceea o luăm dacă am cumpărat-o, dacă nu o cumpăr. Aici, ăsta l-am cumpărat. Bun, intrăm aici, single player. Și mergem așa, mergem puțin cu el, nu mergem foarte mult. Asta să dau tracțiune spate. Și mergem așa până la barieră. Da, și fără analog acceleration ăla, pentru că vreau să fie accelerat în blană. Deci văd că la început are probleme. Facem dus întors. Da. Și majoritatea mașinilor din jocul ăsta sunt tracțiune spate, deci asta dacă pică de 2 ori la rând tracțiune spate, luăm o tracțiune față, adică o luăm noi, fără să o mai alegem așa random, o alegem cu ochii deschiși cum ar veni. Deci mașina nu are nicio problemă, revin la când o să alegem mașina. Bun, fraților, hai să alegem mașina BMW Z4. Ăsta, gen, practic am avut tracțiune spate mai devreme. Acum luăm o tracțiune față și uite, asta văd că e tracțiune față. Dar să iau una cu 1600 HP, uite asta. 2000, scuze. Da, asta e. Așa revin când îmi intră pe mapă. Bun, frați, bun, am revenit să dăm tracțiune față și să mergem. Mamă, merge. Bă, dar fuge asta. Hai să facem până aici. Înapoi nu mai facem că nu mai rost. Adică dacă am făcut aici dus, să revin cu altă mașină. Bun, fraților, hai să alegem random. Acest Ferrari. Eu știu că Ferrari-ul unele sunt 4x4, deci hai să luăm 4x4, că nu prea am văzut Ferrari. Sau nu, hai lăsăm în spate. Bun. Acum are tracțiune față.
Băgăm tracțiune în spate și dăm. Da. Bă, da, fix. Da, deci cu ăsta nu prea ai cum să mergi. Da, deci cu ăsta n-ai cum să mergi cu tracțiune spate în joc. Revin cu altă mașină. Bun, hai să alegem iar. Ferrari a mai fost. Mercedes-ul. Asta sunt așa și de poliție. Mercedes-ul acesta, hai să luăm 4x4 pentru că știu că ăsta e 4x4, adică 4 matic. Bun, băgăm aici tracțiune spate ca să nu se mine. Să băgăm. Hai că asta merge. Trebuia tracțiune 4x4, dar hai lăsăm tracțiune în spate, n-are nimic. Am uitat. Dacă mi-am să aminte, revin cu o altă mașină. Bun, fraților, hai să alegem. Asta cred că e tracțiune față. Stați că nu știu unde era. Asta cred că e tracțiune față. Da, nu trebuia să cumpăr că n-am asta. Deci mai facem o singură mașină și atât. Hai să vedem. M4 a mai fost. Aici. Asta nu am. Hai cu Z4. Bun, am revenit cu Z4. Tracțiune spate, hai să dăm. Pe la Z4 nu e nicio problemă. Chiar nicio problemă. Deci cam atât, fraților, cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share. Un like, un share, să vă abonați. Salutare!